Vedeți dumneavoastră, tăierea în uscat este o operațiune, așa cum este și tăierea în verde, altă operațiune. Dar ele sunt două operațiuni distincte, total diferite și au scopuri diferite. Tăierea în uscat, de exemplu, așa în mare. Tăierea în uscat se face pentru prelungirea unor ramuri, atunci când pomul se dezvoltă, în primii ani în special, până intră el de plin pe rod, iar tăierea în verde se face pentru a stopa creșterile și se face cu scopul de a limita creșterea pomului pe anumite zone. De exemplu, tăierea în uscat. Cum este pomul tânăr, da? Facem o intervenție în ramuri de prelungire pentru prelungirea ramurilor de schelet. Iar la ramurile de semischelet, cum este aceasta, de exemplu, așa, vedeți? Și vrem să facem o ramură de semischelet, nu o lăsăm așa de lungă. Facem o ramură de semischelet, adică să se îngroașe aici, să emită altă răstară aici, altul și în partea care rămâne fiecare an să facă elemente de rod, așa cum avem aici. Pentru a face o ramură de semischelet, care are o evoluție puternică, trebuie să facem două intervenții. Una în uscat și una în vară, adică tăierea în verde. De aceea am spus că tăierea în verde este o operațiune total diferită față de tăierea în uscat. Și acum, ce vreau să vă spun eu dumneavoastră? Ca să putem executa o tăiere în verde, am să fac în primăvară la timpul potrivit, dar până atunci nu trebuie să știm despre ce este vorba. Ca să facem o tăiere în verde, înseamnă că facem o scurtare în lăstar. Ca să știm când scurtăm lăstarul și de unde îl scurtăm, trebuie să știm ce este acela lăstar. Este un lucru care pare banal, dar consider că este puțin cunoscut și neglijat, să spunem așa, ca și cunoaștere. Lăstarul este partea vegetativă al pomului. Fără lăstari, pomul nu există, nu trăiește, moare. Deci dacă în primăvară nu pornesc lăstari în alungire din acei muguri vegetativi, nu fac frunze normal, că ei nu există, respirație nu există, fotosinteză nici atât, nu transpiră nici pomul, nu respiră și pomul practic este asfixiat în partea coroanei, moare. Deci de asta am spus că lăstarul este organul vital al pomului. Cum ia naștere lăstarul? Lăstarul pornește dintr-un mugure vegetativ care a evoluat anul trecut, adică s-a format anul trecut la subțioarea frunzelor. Uitați aici, la fiecare frunză care a fost aici, la subțioarea frunzelor, s-a format acest mugure, fie vegetativ, fie florifer. Nu are importanță, sunt muguri formați. Mugurile care și-a ales o destinație vegetativă, în primăvară, va porni în alungire. Și se alungește până toamna, când se oprește din creștere dirijată de mugurile din vârful lui, adică mugurile apical. Ce este foarte important aici? Cum evoluează el? Aici e tot secretul care trebuie să-l cunoaștem noi ca să putem să facem o tăiere în verde corectă. Odată cu evoluția lui în creștere, în alungire, lăstarul formează frunze, iar la baza fiecărei frunze, subțioara ei, formează un mugure. Vorbim de muguri vegetative acum. El se alungește și formează în continuare același lucru. Frunze și muguri la subțioara frunzelor, până în partea de sus. Primii muguri care își aleg o destinație și se maturizează ei sunt cei de la bază, pentru că au apărut prima dată. Urmați de ceilalți în prelungirea ramurii. Ultimii muguri care se vor maturiza vor fi cei de în vârf. Atunci când facem tăierea în verde, dacă o facem timpuriu, când lăstarul abia pornit în vegetație și are 7-8 cm, are câteva frunze nematurizate, frunzele, nici mugurile nu sunt maturi pentru a porni în vegetație, în alungire. Și atunci, dacă facem o scurtare la câțiva centimetri, 7-8 cm, 10, iar lăstarul este erbaceu, mugurile lui de la subțioara frunzilor, acele frunze tinere, nu au o maturitate pentru prelungire, lăstarul după scurtare se va usca. Deci am făcut o greșeală, am pierdut lăstarul respectiv. În schimb,
Dacă lăsăm lăstarul să ajungă la 20-25 de centimetri și vedem că frunzele în continuare devin mature, facem o scurtare de unde sunt frunzele mature. În felul acesta și mugurile de la subțioara frunzei respective este matur și după scurtarea lăstarului, primul mugure și al doilea și al treilea eventual va porni în alungire. Și atunci avem vegetație. De-aia am spus la început că dacă nu avem lăstari, nu avem vegetație. Dacă am scurtat toți lăstarii care cresc, în prima fază, când ei sunt foarte erbacei, îi scurtăm pe toți, se vor usca toți și nu mai avem vegetație în pom. Am uscat pomul. Nu am mai realizat scopul pe care l-am dorit și a doilea uscăm pomul. Deci, de asta am insistat să vorbesc despre lăstar, ce este lăstarul, cum evoluează el și de ce este important să știm. Acum, mai spun încă un lucru tot așa legat de lăstar, până când lăstarul poate fi scurtat. Dacă îl scurtăm foarte târziu, va genera din mugure sub acea tăietură alt lăstar, dar vom intra în iarnă și va degera. Și atunci important este să știm că așteptăm să se maturizeze frunzele și mugurile aparținând lor pe anumită dimensiune, face scurtarea undeva la sfârșitul lui mai, chiar începutul lui iunie, ca să fim siguri că mugurii sunt deja maturi și pot genera o alungire, pot porni în alungire. Și acum, până când lăstarul este lăstar? Atâta timp cât el vegetează. Din moment ce el nu mai vegetează, nu mai e lăstar. Iată acum, în perioada asta, mai vegetează? Nu mai vegetează. Deci, acest lăstar nu mai e lăstar acum. Este o ramură anuală. S-a închis creșterea lui, nu mai crește, nu mai vegetează, este o ramură anuală. De aceea vorbim noi la tăierea în uscat, că facem scurtări sau eliminăm în ramuri anuale. Nu vorbim de lăstari. Dacă pronunțăm termenul de lăstar în această perioadă de repaus vegetativ, înseamnă că am făcut-o din greșeală și nu cu intenție. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Consider că am atins elementele principale pe cele care am vrut să le spun de altfel. La revedere și succes pe toată linia!